avem ca invitați un grup de prieteni artiști pe care îi cunoaștem de foarte mult timp și când spun asta mă gândesc la dintre cei care sunt invitați, la Leo Vartic, pe care l-am cunoscut în prima secundă când am mers la pregătiri pentru a fi admis la facultate, deci chiar în timp de ceva timp. Iar ceilalți sunt prieteni pe care îi știm de la expoziții, din fel de întâlniri culturale. Invitația a fost lansată în urmă cu 2-3 ani, iar astăzi chiar s-a întâmplat să fie prezenți astăzi aici. Bună seara! N-am să vă rețin atenția decât 2 minute pentru a vă mulțumi că sunteți alături de noi în cadrul acestei expoziții, într-un spațiu frumos, intim, foarte plăcut, un spațiu în care ne bucurăm să putem să expunem gândurile noastre, ideile noastre, visele noastre, până la urmă, atât în pictură, în pictura în ulei, cât în colaj sau în sculptură sau în ceramică. Noi ne-am constituit un grup de prieteni încă de acum un an și ceva, într-un grup, pentru a ne mobiliza, a lucra și a expune acolo unde simțim că suntem primiți frumos și doriți. Prima expoziție am avut anul trecut la Galeria Coreb din Cluj și anul acesta ne-am gândit să venim în Turda. Ne bucurăm și sperăm că lucrările noastre să vă încânte. Nu există o temă neapărat a expoziției. Fiecare coleg, fiecare prieten a expus ceea ce a simțit, ceea ce simte să lucreze și visele și ideile care îl preocupă în general. Eu mă simt într-un fel în aceeași măsură gazdă și vizitator, pentru că viața te poartă pe multe drumuri. Eu sunt clujan, soția este din Turda. Eu, ca să vin aici la expoziție, trebuie să fac 3 minute mai nou, deci nu este foarte ușor. Eu o numesc Turda mică. Există și Turda nouă, dar pentru mine este o turdă extraordinar de cochetă, care are foarte mari șanse culturale atunci când noi creăm cultura. Trebuie să recunosc că Turda devine vie, chiar dacă se întâmplă destul de rar și chiar dacă șansele noastre sunt minimalizate de mersul lucrurilor, nu înțelegem încotro merge istoria. Totuși, cred că este foarte important că suntem aici și că lucrăm și mergem. De data asta suntem 14 artiști. Un număr simbolic de 2 ori 7. Apelăm foarte des la simboluri și nu sunt întâmplătoare. Cum spunea și colega Adela, noi, într-un fel, am creat o mișcare spontană, pentru că nu ne-am propus o temă, însă există ceva ce ne unește. Există o preocupare foarte profundă, care, bineînțeles, vine din studenție. Eu nu am să fiu foarte scurt și nici lung, deci mai nou apreciez măsura. Și îmi doresc foarte mult să înțelegem ce este valoare în artă. Este atât de greu să definești astăzi valoarea, încât aproape că s-a diluat această noțiune. Noi avem confruntări sau dialoguri foarte des cu colega Adela. De multe ori avem curiozitatea să vedem în ce direcție mergem. Gândiți-vă că istoria artei are atâta variație și atâtea direcții, încât tu rămâi puțin singur și nu știi ce drum să apuci. Gândiți-vă că fiecare dintre noi are tendințe foarte diverse. Pentru că avem o cultură și pentru că avem un atașament personal. Suntem profesioniști și ducem mai departe un jurământ. Un jurământ pentru frumos, pentru creație. Eu vreau să fac o comparație între o expoziție de grup și o expoziție personală. Este ușor să faci o expoziție de grup ca efort, într-un fel, și există un risc foarte mare. Riscul este lipsa de unitate. Ce ne unește pe noi este visul sau seriozitatea sau
dorința de valoare, respectul față de toate cuceririle plastice, pentru că fiecare are o zbatere, fiecare este nemulțumit, fiecare se întreabă, mai lucrez, cât mai lucrez. Așa că eu am câteva cuvinte cheie pentru această expoziție. În primul rând, eu respect termenul Cronos, timpul. Eu sunt foarte fascinat de evoluția noastră plastică în timp. Uneori sunt surprins să văd că după 20 de ani se rezolvă o problemă plastică. Deci, ai un caiet de schițe, ai aruncat niște idei și ele se alimentează, circulă, nu știu cum se dezvoltă și la un moment dat dau naștere la o dezvoltare. Nici măcar nu mai am dorința arzătoare să fac o lucrare finită sau să mă gândesc la o operă de artă, așa cum făceam în tinerețe. Îți puneai un etalon în față și ziceai, vreau să devin artist. Nu vreau să devin artist, vreau să mă joc. Vreau să fiu egal cu mine însumi atunci când aveam 8 ani, 12 ani și mă bucuram. Mă bucuram de tot ceea ce pot să văd și tot ce pot să fac cu mâinile. Și atunci aduc elogiul mâinii. Deci, în această civilizație atât de modernizată și atât de falsă, eu vreau să prețuiesc tot ce înseamnă mână. Și pe artiști îi iubesc foarte tare pentru că dau șansă acestui elogiu. Henri Fossion, care a scris Viața formelor, a vorbit în ultima parte despre mână. Această descoperire supremă, această bucurie a creației. Pentru că, de fapt, ne bazăm foarte mult pe minte și lepădăm energia mâinii, care este bucurie și este rezolvarea tuturor întrebărilor. Deci, de câte ori voi fi încurcat în interiorul meu, de atâtea ori am să las mâna să fie liberă și am să cred în ea.